Bună, mă numesc Iulia Ioniță, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vreau să vă arăt un fel de make-up haul, ce mi-am mai cumpărat eu chestii. Ideea e că eu voiam să fie un make-up haul gen unboxing, doar că nu m-am putut abține pentru că, mă rog, din motive, și sunt machiată cu produsele noi în mare parte. Așa că urmăriți în continuare dacă vreți să vedeți ce mi-am luat eu. Primul produs din acest haul și cel mai important este acest rimel. Îl puteți observa. Rocking Curves pentru mine. Da, rimelul ăsta l-am furat de la mama din portfard pentru că sunt obsedată de pensulă. Deci, practic, nu ar trebui să fie în haul, dar eu simt că e un produs nou pentru mine, așa că l-am inclus ca fiind primul. Bine, promit că ăsta e pe bune. Mi-am luat pensula asta de la Real Techniques, pe care am folosit-o, dar evident am băgat-o în ambalaj din nou pentru for the sake of this haul. E super, super bună. Ea e de contouring, dar căutam o pensulă pentru bronzer și am văzut în review-uri că e bună pentru bronzer, așa că mi-am luat-o. Bine, oricum, Holy Grail-ul meu, pentru cine nu se uită pe canalul ăsta mai nou, este Hoola de la Benefit și produsul în sine vine cu o pensulă, dar m-am gândit, nu știu, că vreau eu neapărat o pensulă de bronzer. Aveam una, dar era nașpa, adică deja năpârlea și chestia era destul de veche, așa că, da, achiziție bună, zic. Mi-am luat de la Sleek paleta asta, Arabian Nights, mi se pare drăguță, are niște culori mișto, de mult timp mi-o doresc. Mă rog, arată ceva de genul, se vede că auriul e folosit, dar nu știu, îmi place maxim cum arată și sunt culorile foarte, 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 foarte pigmentate, deci nu știu, ca și calitate big like. Sunt, ce-mi place mie la paletele astea de la Sleek în general, pentru că au, fratele meu, nuanțe de-astea de tranziție, adică nu sunt doar... Adică să iau ca exemplu paleta asta de la Too Faced, nu prea are culori de tranziție, adică culori cu care să poți începe propriu zis, adică cea mai deschisă culoare cu care poți începe un machiaj este Tiger's Eye, să spunem, sau Kitten, dar tot nu ai acea continuitate de culori. Asta îmi place mie foarte mult la paletele Sleek în general, pentru că au culori de la cea mai deschisă la cea mai închisă. Adică au practic de la rozul ăsta așa maroniu, sidefat, până la negru, ca din gama, ca și tematica paletii, ceea ce pentru mine este un mare avantaj. Pentru că eu când încep un machiaj folosesc o tonă de nuanțe de tranziție, în general sunt foarte obsedată, indiferent că, de exemplu, mă machiez cu albastru, eu tot trebuie să încep cu alb, bej, deschis, bej un pic mai închis decât cel deschis, bej un pic mai închis decât cel un pic mai închis și până ajung la un maroniu, iar de acolo îmi iau nuanțele calde și continui machiajul, cum se spune. Tot de la Sleek mi-am mai luat paleta asta. Frate, sunt atât de praf la pronunții, deci sincer ar trebui să mă las de YouTube, mai bine scriu pe blog toate astea decât să mă fac de râs pe internet. Anyway, și asta are niște nuanțe super drăguțe, super, super pigmentate ca și cealaltă, sunt geniale, îmi plac. Și cum am zis, pornesc de la o nuanță foarte deschisă. Uitați, frate, deci pe primul rând sunt atâtea nuanțe de tranziție. Deci, gândiți-vă că toate nuanțele astea, inclusiv și maroniurile alea de jos, sunt efectiv nuanțe și pentru tranziție, ceea ce mie îmi trebuie. Mi-am luat și acest loose eyeshadow de la NYX. Nu l-am încercat încă, dar, adică l-am pus un pic pe deget, dar nu și la ochi. Pare super mișto, pigmentat, e așa un sclipici maroniu. Adică e super, super, super pigmentat. Și
strălucitor și drăguț. E foarte micuț și adorabil și așa și chiar mi-e frică să nu-l pierd. Ok, și ultimele produse. My precious babies. Am de la Sleek Met Me mi-am luat, bineînțeles, birthday suit, deci mi l-am dorit de atât de mult timp, deci nici l-am desfăcut, sunt atât de entuziasmată, nu-l desfac pentru că mi-e frică să nu-l stric. Nu desfac produsul și nu-l voi abuza ca să nu-l stric. Așa am spus și de ăsta, așa am spus și de paleta mea de la Sleek, așa am spus și de pensula mea din Mario Nude, care năpărlește ca dracu, fratele meu. Zici că e făcută din păr de pisică să-mi bag. Mi-am mai luat de la Boys and Berries, mat, evident, nuanța vampire la care e roșul ăsta, super, super drăguț. Haideți să le desfacem mai bine și să vă arăt live cum sunt. Sper că este acel true red pe care mi-l doresc eu și pe care îl caut mereu într-un ruj, dar nu-l... Oh, da, este exact acel true red, știți ce zic? Genial. Oh my god. Miroase mișto. Și are complet altă formulă decât vă arăt imediat. Are complet altă formulă decât Vino Tinto, care... Unde e aici? Care e mult mai... Adică nu e atât de opac. Nu știu, frate, nu știu să fac swatch-uri. Este patchy, adică îl aplici ușor și chestii, dar lasă dârele astea de produs. Birthday Suit este mult mai opac decât Vino Tinto. Anyway, și... Deci ăsta mi l-am dorit de o grămadă de timp, este Poison Ivy, tot de la Boys and Berries și îl port pe buze, evident. Este... Hai, nu știu cum să zic, nu știu unde să mai fac swatch, fac aici. Deci este chiar ce mi-am dorit eu. Uitați-vă și voi cât este de intens. Și eu m-am dat cu 2 straturi și asta îmi place la nuanța asta, nu știu, la celelalte n-am încercat pentru că l-am aplicat într-un singur strat pe cel Aria, care e ăsta, iar vampirele l-am încercat doar acum pe mână, dar este foarte buildable și oricât de multe straturi ai da, eu remarc că nu se cojește de pe buze. De exemplu, la Vino Tinto, ca să-l fac opac 100%, cred că dădeam vreo 3 straturi. Bine, eram și la început cu liquid lipsticks, dar dădeam vreo 3 straturi și devenea foarte tare și la un moment dat, pe parcursul ei, simțeam cum un crapăt pe buze și îmi cade. Adică, pur și simplu, ca la un peel-off base coat la unghii. De faci așa un pic și se duce așa tot. Vino Tinto care e aici este mult, mult mai patchy decât Birthday Suit. Deci cred că folosesc formule diferite, ca să zic așa, la rujuri în funcție de nuanța lor, habar n-am. Ei bine, acesta a fost haul-ul meu. Sunt plină de rujuri pe mână, dar nu contează. Sper că v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă vreți să mai vedeți fața în continuare și ne vedem în următorul videoclip. Pa!